Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă serie. Astăzi jucăm Mafia 2. Dacă știți, în câteva luni va apărea jocul Mafia 3, dar eu nici măcar nu l-am jucat pe 2. Așa că am zis că ar fi o oportunitate bună să încep să-l joc. Și voi ați vrut o serie, v-am întrebat Facebook și voi ați vrut, așa că facem o serie. Hai să începem. New game. Se vede cutscene-ul cu o rezoluție foarte mică, dar nu știu de ce. Sper ca în episodul viitor să se rezolv problema asta și dacă știți să-mi spuneți în comentarii. Mafia 2. Vedeți, se vede cu rezoluția asta foarte, foarte mică și mă enervează. My name is Vito Scaletta. Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925. Sicilia. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away. Aici când s-au mutat ei din Sicilia. Away from Sicily. Across the ocean. To start a new life in America. În America, okay. Aș mânca să-i mișc acolo, n-avea treabă. Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful. Ce mașini mișto. Vechi. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream. The American dream. It was more like a nightmare. Mama, ce era acolo, frate? My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work. And what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe. Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night. Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own. Business, am început un business. Freeze! Police! Stop! Police! Vito, this way! Throw me to bed! Stop! I'm gonna shoot! Shit. Okay, you bastard. Spread your legs. Fuck. And put your hands on the fence. I'm sorry, Vito. Well, that one time didn't work out so good. The year was 1943. 1943. America was at war. And the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18. And anything seemed better than jail. Who says you can't go home? Deci la 18 ani s-a întors acasă să lupte în război. Okay. Chapter 1. The Old Country. Sicilia, iulie 1943. Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, cine e bătrânul ăla?
Hai, ok, deci trebuie să tragem în ăsta, va, în ăsta. Hai, pot să urc? Ok, space, perfect. Hai să urcăm aici. Looks like we found the machine gun. Watch it. Au cam găsit machine gun-ul, da. Hai să aruncăm o grenadă, ok. Twice. Boom. Grenadă. Oh. Mamă, ce-au bubuit toți ăia. A murit? Na, nu cred că a murit. Ce iau cu ăia? You alive? Yeah, just about. Well, get off your ass. Nu avem un rifle. Și hai să mergem. E to pick up guns. Hai să luăm arme. Nu știu, le luăm pe toate. Hai să le luăm pe toate, nu? De ce nu? Uite asta. Câte arme am luat? Nu știu, nu contează. Hai să tragem cu asta. Take cover. Ok, hai să luăm cover. Deci trebuia să vină ăsta, dar s-a glitchuit aici. Ok, deci deci acum trebuie să-l așteptăm pe el să vină să ne deschidă ușa. Așa. În cap. Haide, mă. În cap, perfect. Morți toți. Hai să plecăm. Deci clean the second floor, deci pe aici trebuie, nu? Ok. Asta trebuie să moară. Mori! Mai e unul. My fucking god, ce era să mor. Nu vreau shotgun, vreau ăsta. Kick the door open. Nu trebuia să dau un ăsta. Ne ciuruie. Aici trebuie să stăm, nu? Stai aici. Shit. Looks like we're going this way. Come on. Pe unde? Pe balcon, unde e balconul? Aici e balconul. Trage, bă! Nu merge! Haide, nu mai ce să trag. I-am dat la cap. Acum aș da seama că nu se meargă cu balc. Oh my god, ce arche i-a făcut tipului. Mai e în viață, nu mai e. Nasol. Use the MG and defend the town hall. Unde e MG? What? Mamă, ce machine gun am! Uaa, mamă, cum le dau ăstora! Mamă, bă, dar ai distrug pe băieți! Uite, nu mai am nicio șansă, frate, mi-e bun la cap, ia uite de ce le fac. Îi ciurui pe băieți. Cât mai sunt, mă, bă! Bă, eu cred că mor sau ceva. Că nu-i văd. Tenorul ăla de fum. Lasă că trag așa la nimereală și că se nimeresc pe unul. Ah, ok. Oh, au tank. Holy fuck. Ne-au cam bubuit. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Și omoară pe fiecare acum, nu că ne-a prins. Și ăsta a fost jocul? Nu, pe mine nu m-a omorât. Prosperate, beciotti! A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare! Sono uscilica sta. È davvero Don Calò? Cacetto, un congego hanno samaritato come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. Don Calò? È il trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, the head of the Sicilian mob. Okay. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to. Pe bune? Le-a spus ăla, predați-vă și gata? Bine, cred că e șeful mafiei siciliene, tipul sau ceva de genul. Asta am înțeles. Nu se spune, retragerea! Gata, s-au retras toți.
Ok, deci Home Sweet Home peste 2 ani, perfect. A, cred că așa trebuie să fie caținurile astea. Cu rezoluția asta mai mică, oricum nu contează. Și am ajuns acasă. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like, așa plăcea mult. The Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit. Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while. S-a dus acasă o lună. Cine-i tipul ăsta? Vito! Over here! Joe! Hey, Joe! Welcome home, buddy. How'd you know? I got my sources. Come on, let's take a ride. Nice car. Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer. Yeah, sure. Mergem la bere. There it is. Empire Bay. Tell the truth, you miss it? Hey, there's a bear shit in the woods. Not like this place. Bă, arată bine, frate. Deci avioanele acolo cum zboară, zici că sunt niște ciori. They're saying this is the coldest winter on record. Papers say it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito? 2 years? 2 ani. Almost 3. 3 ani, lol. Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your romance funeral. Right before you shipped out. You remember. 5 minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please? So tell me, pal. What was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I hate reading. Yeah, I know. You guys kicked Mussolini's ass, right? Sort of. We had a little help from a guy named Don Calo. Dar Don Calo ăsta n-am auzit de niciodată există. I heard of him. S-o caut. Really? You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you're set. You fuck with them, you die. Nice to see you've been busy. Yeah. And I heard you got a medal, right? From old man Mafia Sicilian. Whoa, so you're a real war hero, huh? And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home? Yeah, right. The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the US of A and to having you back home. Ok, cred că am ajuns la bere. Salut. Da, salut. Ce da? So how come you're back? They let you out early for good behavior? Nah, I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave. Wait. You mean you gotta go back? What'd you think? The war ain't over yet. You don't want to go back, do you? Nah, of course not, but what can I do? 1 minute. Wait right here. Ce facem? Cum ar fi asta să se facă ceva să nu să nu mai plece? Remember last week, you know, the guy's name is Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later. Nice. A sunat la pe cineva. Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more. What? Oh, did you just? Like I said, mama, nu credeți. Chiar l-a scos din război așa ușor. The right stamps and signatures, it's just a question of money. You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it? I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me. Well, thanks. A deschis la o bere și bea whisky, doamne, nu mai știu să vorbesc. Now you can start thinking about what you're gonna do next. Sure. But first I gotta go home. All right, you want a ride? No, thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone. No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about. Can't believe you just got me out of the service. Thanks again. No problem. I'll catch up with you tomorrow. Și acum o să meargă acasă. Ce mă cu asta? Dar, din păcate, aici se va termina primul episod de Mafia 2. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe acel buton de like, pentru că ar însemna foarte, foarte mult pentru mine să strângem și noi, habar n-am, 1000 de like-uri la acest episod foarte epic și foarte mirobolant. Eu am fost Gami, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa!